S-au născut pe aceste plaiuri, au păzit cei românesc, preoți sfinți cu drag de țară, cu glas dulce ardelenesc, au iubit cetatea Romei, s-au rugat în graiul lor. Curtea bisericii cu 2 preoți, episcopul a fost avertizat de planurile securiștilor de o fetiță. Fetița de vreo 6-7 ani din mărturia Părintelui Mare a venit înspre biserică, nu e o distanță de 80 de metri. A spus, am auzit 2 domni că vorbeau de ceva arestare și episcopul și-a dat seama nu despre ce era vorba. Acel seminarist i-a oferit episcopului, veniți în noaptea asta la noi, în București noi, vă adăpostim, să nu vi se întâmple ceva. Episcopul a răspuns prompt, zice, crezi că pot să îmi las crucea de pe spate? Ce zici, Traiane, dacă... Făuritor al Marii Uniri de la 1 decembrie, cardinalul Iuliu Hosu a fost întemnițat la Sighet alături de toți episcopii greco-catolici pentru că a refuzat să renunțe la credința sa. La ieșirea din închisoare a fost ținut sub supraveghere în domiciliu forțat la mănăstirea Căldărușani. Credința noastră este viața noastră. Memorialul durerii, o istorie care nu se învață la școală. Un film de Lucia Hosu Longi, sâmbătă de la ora 16 la TVR2. Sub păstorirea sa s-au construit, s-au reparat numeroase biserici și case parohiale. În 1923 a efectuat o călătorie sau vizită ad limina la Roma, unde i s-a acordat titlul de asistent la tronul papal, pe care o va repeta în luna mai 1925 împreună cu episcopii Iuliu Hosu și Alexandru Nicolescu, de astădată în fruntea unui numeros grup de enoriași pelerini. A fost apreciat și de guvernul român, care în 1926 i-a acordat distincțiile de mare ofițer al Ordinului Coroanei României și răsplata muncii pentru biserică. A fost arestat pe 28 octombrie 1948 la Oradea și dus la sediul Ministerului de Interne din București. În data de 31 octombrie 1948 a fost transferat de acolo la vila patriarhală de la Dragoslavele, transformată în lagăr pentru episcopii greco-catolici. În februarie 1949, în urma refuzului repetat de a trece la Biserica Ortodoxă Română, a fost dus la mănăstirea Căldărușani. A ajuns în închisoarea Sighet în 1950, unde a murit în data de 11 iulie 1952. Asemenea celorlalți deținuți morți la Sighet, a fost înhumat într-o noapte fără sicriu într-o groapă comună din cimitirul săracilor. Mormântul i-a fost nivelat pentru a nu se mai cunoaște locul înhumării. În data de 19 martie 2019, Papa Francisc a autorizat Congregația pentru Cauzele Sfinților să promulge decretul de recunoaștere a martirului episcopului greco-catolic Valeriu Traian Frențiu. Episcopul Ioan Suciu, unul dintre cei mai mari oratori ai Bisericii Greco-Catolice și un prieten de suflet al tinerilor, a combătut comunismul cu toată puterea. Există un singur lucru pe care nu ai voie să-l faci, să fii trădător.
Un singur drum în viață care te îndepărtează de trădare, cel eroic. Episcopul Suciu a murit în închisoarea de la Sighet în ziua de 27 iunie 1953. La toate trăsăturile istoriei omenirii pozitive, cu valori mari și valori eterne, e sacrificiu. Episcopul tinerilor, Ioan Suciu. Șapte sfinți martiri episcopi cu iubire au de grup a absolvenților anului din care a făcut parte și bunicul meu, Părintele Victor Vancu, și preasfințitul Tit Liviu Chinezu, care era rectorul. E interesant că începe în Blaj, continuă în Roma și apoi reîntoarcerea la Blaj și momentul persecuției și a consacrării. Privind la preasfințitul Tit Liviu Chinezu, care primește episcopatul în pușcărie, cred că merită să ne gândim și noi ce înseamnă astăzi să fii episcop, să fii preot. E clar o poziție în care oferi, te jertfești, ești în slujba celorlalți. Sfântul Părinte îi mulțumește lui Tit Liviu Chinezu pentru că își asumă episcopatul ca și sacrificiu. ați primit ca dar ceresc, am păstrat credința noastră și Generala Sfântul Vasile din București e legată de numele episcopului Ioan Bălan, cărturar și traducător al Bibliei, episcop de Lugoj din 1936, paroh în București când a fost construită biserica și el arestat în 1948. Ne-am întâlnit cu toții arestați și așezați în beciurile Ministerului de Interne, după ce ne culeseseră pe toți după un plan prestabilit, pe unul cu o minciună, pe altul cu alta. Preasfințitul Bălan, în după amiaza zilei de 29, a fost invitat fiind în grădină să meargă la prefectură. Episcopul Bălan a fost arestat chiar din acest palat al episcopiei, unde își ducea viața. Era vorba de credință, toate le-au lăsat. Și mai bine moartea, mai bine închisoarea, mai bine teroarea și lanțurile, decât să schimbe și să-și încalce pe conștiința lor. Plecarea din Sighet, 6 ianuarie, o zi de joi, sosirea la București. Este o valiză veche de mici dimensiuni care a aparținut preasfințitului Alexandru. Este cam tot ce ne-a rămas. În imagini unice din 1936 îl vedem și pe preasfințitul Alexandru Rusu, numit din 1930 episcop de Maramureș după ce fusese rectorul Academiei Teologice din Blaj. 10 ani mai târziu venea la Blaj Petru Groza. În 1946, Sinodul Mitropolitan alege în persoana preasfințitului Alexandru pe noul mitropolit al Blajului. Conform concordatului dintre Vatican și România, trebuia această alegere să fie validată și de conducerea de stat, ceea ce nu s-a întâmplat pentru că guvernul Petru Groza avea o mare reticență în ce îl privește pe preasfințitul Alexandru. Am păstrat credința noastră și în veci n-o voi lăsa. A fost toată viața voastră, este toată viața mea.